Salutare la toți! E că avem o duză spumantă de felul ăsta. Și nu știu, are că nu vreți să spunem. Curge din trânsă, prea multă apă. Încercăm să o desfacem. Să vedem și scoate găsăți înăuntru. Să ne minăm de ceva. Dar oare de ce nu faci spumă? Ruginit tableta. Da. Interesant. De ce nu faci spumă? Asta este mai grea. Eu cred că mai mult sârmă intră în săr, densitatea este minor. Eu n-am așa. Îi spunem de asta. N-am așa. Astea sunt mai ușoare. Ele sunt pentru aparatele Home Garden, unde presiunea este mai mică. La aparatele mari poate să le desfac pe astea, să le întindă în formă afară. Trebuie sârma mai subțire și mai densă. În presiunea e 200 de bari, 150. Aici este un aparat pentru cu o singură fază, 120 de bari undeva, cred că ăsta o să fie ok. Montăm? A intrat la loc. Vedeți? Unde se află ea?